Conform studiilor, bărbații se îndrăgostesc mai repede decât femeile. O femeie se îndrăgostește în 15 zile, iar un bărbat se poate îndrăgosti chiar și în 8 secunde. Îndrăgostirea este oarbă, adică proiectivă. Indiferent de ce îți va spune lumea, persoana aceea, în ochii tăi, este pur și simplu perfectă. Îndrăgostirea începe întotdeauna pe fondul atracției fizice. Suferința după o despărțire de o iubire reală este echivalentă cu durerea fizică. Îndrăgostirea creează dependență, precum un drog. Ea creează o dependență de dopamină. Odată ce te îndrăgostești, vei vrea și mai mult prezența sau afecțiunea celelalte persoane și îți va fi greu să te oprești. Îndrăgostirea de o persoană diametral opusă de felul în care ești tu durează mai mult decât îndrăgostirea față de o persoană similară cu tine. Biochimic vorbind, a te îndrăgosti este similar sau la fel ca și cum ai suferi de o tulburare obsesiv-compulsivă. Happy Valentine's Day tuturor și spor la îndrăgostit! Îndrăgostirea e și frumoasă, dar vine și cu niște costuri, așa că have fun!